Bine v-am regăsit la un nou episod din Roblox, al treilea episod. O să venim aici, ca în primul episod, o să venim și o să deschidem animal ce poate ne pică și nouă. Un huge. O chestie lungă, care o să deschidem numai animalete. Nu basket de ani. Și o să punem acolo la ăla de emerge. O să le facem mai bune. Facem rainbow. Mai pice gold. Facem rainbow. Am câteva animale, uitați că am făcut acum câteva minute. Am rainbow. Dacă sunt bune, uitați. Uitați cum arată. Pentru că nu sunt așa bune cum sunt. Le țin pe astea și mă flexez cu ele. Asta o să le și vând, că să vând. O să caut pe Google că cât le vând, cel mai bun preț pentru a vinde o legendare. Dar cred că o să vând cu 200 de ori. 200 și ceva de gemuri. Cred că 210, cred că 200 pentru legendară Rainbow și am făcut acolo ca să cred că și de-astea Golden Basketball, cred că și de-asta o să-mi pun la cred că cu 10k gemuri, cred că sunt e perfect. Sper că găsesc și eu ceva în 263 de capa gold. Să-mi iau și eu câte ceva. Nu știu câte ceva să văd. Cred că o să, acum cred că o să dau, să-mi dea un ultra lucky, că adică un super lucky, un super lucky sau un ultra lucky, nu cred că mă bag. Dați-vă și voi, mă flexez aici cu albinuțele mele legendare. Albinuțele mele legendare, mă flexez aici cu ele și asta cheamă hello. Așa și nu se deschidem 15-20 de minute când v-am obișnuit. Cu animalele noastre. Nu ziceți dacă vreți că uitați. Upgrade-uri pentru mai multe animale, să explorezi mai multe animale sau aici la trofee. Rainbow Trip. Asta să merge după pe YouTube. Da, o să voi pe YouTube pentru astea cu cât să vând legenda asta. Și da, și asta e. Epice și nu mai... Cred că o să-l dau să nu mai îmi dea epic asta. Dea decât ăla. Stați puțin de unde băgam.
fac, uite așa. Să mă pun așa. Nu știu unde intra. Uitați-vă cât am. Acolo, cred că mă duc să le și după ce le fac rainbow, le fac acolo la mări. Nu se va la mări, ca să le fac repede, să nu mai stea atâta la mări. Ce de loc. Asta la mări de acolo. Foarte. 4 zile care o să-mi vină mie în 2 zile. Deci am băgat două albinuțe, două axeloturi. Îmi dă un axelot cu urec de iepuraș. Două iepurași ăștia, cred. Și îmi dă un axelot, nu mai știu ce am băgat, dar am băgat ceva și îmi dă un axelot așa. Am băgat 2 de ăia, care v-am zis, și îmi dă un axelot în 2 zile. Și dacă faci un singur de ăla, îți dă un axelot în 4 zile. Deci, mai bine să mai multe și faci mai multe, decât să bagi una singură. Dacă bagi una singură, durează și mult și degeaba durează, că e același lucru. Adică 2 zile, e mai bine 2 zile decât 4, adică în 4 zile mie mi se fac 3 animăluțe. 3 animăluțe în 4 zile e perfect. E perfect. La ăștia le pică. Le pică. Huge, le pică. Niciodată n-am avut niciun huge. Am important sau huge sau ceva. N-am avut niciodată un huge. Niciodată n-am avut un huge. Chiar mi-aș dori un huge. Orice huge. Legendară Spring Bee Rainbow cu câte vin. Câte vin de legendară Spring. Ca să pot să găsesc și eu. Să fac și o gemă. Îmi dau și o gemă. Iau am și gemă să fac content pentru episod. Cred că le văd și pe astea. Cred că le bag cu 200. 200. Să mă uit să văd și eu primul oraș și după aia voi. În pauză și revin după ce mă uit cu cât se vinde. Deci revin cu cât se vinde, atâta o să mă duc să-l bag și ăla. Bine, pun pauză și revin. Bine, n-am găsit cu cât se vinde, dar am aflat ceva mișto. Aici pe lângă case poți găsi ouă cu pui din aceea de deci pe lângă case sunt ouă. Aici pe lângă case am văzut că erau niște ouă. Așa. Nu contează asta. Contează. Dar nu așa mult. Mai am 2 ore. Nu era o oră și 2 ore. Deci, avem 2 ore.
Aici. Basic. Epic pet. Super flex. Așa. Din și dacă nu trebuie să cine, poate pot avea mai mult. Un huge. Mai știu. Poate avem mai mult noroc, stați puțin să-mi... Deci, e o chestie... Stați puțin. Spring, dar nu mai pică gold. Adică dacă... Hai te rog, mărește-te, mărește-te, mă! Legendare, nu legendare. Mărește-te, bun, ceva bun. Super ultra rapid. Dar nu știi dacă 3 puncte. Adică știu că îmi dă ca lumea. De gold, le dă gold. Și au Q. Dar nici Q n-au. Deci vă înțelegeți că nici Q n-au, au T. Deci din mergem la The Void. Să mergem la Hardcore. La următoare. Să facem și un gol. Un gol. Rainbow. Nu flexibil. Am cuidado.
Deci era fratele meu și m-a chemat să fac videoclip și mulțumesc pe dumneavoastră. Da, am mai făcut unul din mea la fail. Da, unul mea la fail. Deci mea la fail. Ia să vedem. Pot să văd că pot să nu le fiu. Mamă, ce huge! Deci că s-a curat să văd. Vedeți? Ce huge mișto?